rugăciune din această dimineață, aș vrea să vă citesc ceva. Cu siguranță că n-ați mai auzit ceea ce o să citesc în continuare. Rugămintea pe care o am este să fiți atenți. Pentru că ceea ce veți auzi consider că este foarte important pentru noi. Are legătură cu rugăciunea Tatăl nostru. O să scot în evidență în această dimineață faptul că atunci când venim în rugăciune înaintea lui Dumnezeu, câteodată suntem distrați. Câteodată nu venim cu întreaga noastră ființă înaintea lui Dumnezeu. Și o să vedeți despre ce este vorba. O să vedeți în această dimineață din ceea ce eu voi citi în continuare ce înseamnă să te rogi la casa Domnului sau acasă în mod mecanic. În mod mecanic. Îndeoseb rugăciunea Tatăl nostru. Că dacă te scoală cineva la 3 dimineața, când ți-e somnul mai dulce, sau la 4 dimineața, când te scoală cineva și spune spune-mi, te rog, rugăciunea Tatăl nostru. Fără niciun fel de problemă, încep să spui, Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta. E adevărat sau nu? Este ceva ce am învățat în mod mecanic și o cunoaștem foarte bine. Când ceri cuiva să-ți spună ceva sau să spună o poezie și spui, dar vreau ca poezia să o spui pe de rost. Și el se uită la tine și spune, așa ca Tatăl nostru. Adică rugăciunea asta am învățat-o. De mici copii am învățat-o și ne-a intrat bine în minte și de multe ori când rostim rugăciunea aceasta, o rostim în mod mecanic. Fără să ținem cont de învățătura și de ceea ce Dumnezeu, prin Domnul Iisus Hristos, a vrut să ne spună atunci când a lăsat această rugăciune pe paginile Sfintelor Scripturi. În Matei, capitolul 6, Domnul Iisus Hristos le spunea ucenicilor, când vă rugați să nu bolborosiți aceleași vorbe ca păgânii, cărora li se pare că dacă spun o mulțime de vorbe, vor fi ascultați. O rugăciune eficientă nu stă în mulțimea cuvintelor pe care le alegem și le punem în rugăciune atunci când venim înaintea lui Dumnezeu. O rugăciune eficientă nu este nici aceea care folosim anumite fraze atât de frumoase, le potrivim în textul rugăciunii și sună atât de frumos. Nu aceea înseamnă o rugăciune eficientă. Nu mulțimea cuvintelor, spune Domnul Iisus Hristos în predica de pe munte, oferă eficiență rugăciunii pe care o aducem înaintea lui Dumnezeu. Avem în Sfânta Scriptură două exemple. Doi oameni care s-au urcat la templu. Cunoașteți foarte bine, da? Din relatarea Domnului Iisus. Unul era fariseu, avea în spate de experiență destul de vastă, destul de bogată cu Dumnezeu și rugăciunea pe care o înalță înaintea Domnului scoate în evidență neprihănirea Lui, calitățile Lui, ce a făcut sau ce urmează să facă El pentru Dumnezeu și slava împărăției sale pe pământul acesta. Un om care în rugăciune folosește o grămadă de cuvinte, aranjate frumos, gramatical, ține cont, am auzit rugăciunea de fraților care țineau cont de semnele de punctuație, de semne de exclamări, de punct, de două puncte. Suna frumos. Suna frumos. Acolo lângă el se afla un om care n-a avut multe cuvinte să spună Domnului în rugăciune. Acesta era vameșul, care se smerește înaintea lui Dumnezeu, își recunoaște starea de păcătoșenie, își recunoaște nemernicia pe care o are înaintea lui Dumnezeu și spune doar atât, Doamne, ai milă de mine, păcătos. Ai milă de mine. Interesant. Domnul Iisus Hristos se vede că
se întoarce spre ucenici și le spune: acesta s-a întors acasă, considerat neprihănit. Cu alte cuvinte, Domnul Iisus Hristos vrea să scoată în evidență, printre altele, și faptul că omul acesta, vă spun, că s-a întors acasă, fiind ascultat de Dumnezeu. Fiind ascultat de Dumnezeu. Păstoream biserica din Clădeni și la o seară de evangelizare am încheiat slujirea cu Tatăl nostru. Și la un moment dat, pe la jumătatea rugăciunii Tatăl nostru, un frate din biserică, erau mai mulți la casa Domnului, dar el n-a mai ținut cont de ceea ce urmează și a încheiat. Și a dat să fie împărăția. Și toți au rămas șocați așa. Bine, după aceea ne-am reglat imediat. La sfârșit l-am întrebat: măi frate, ce s-a întâmplat? Măi frate Marius, mă gândeam la ceea ce urmează când se termină adunarea. Și mă rugam lui Dumnezeu, dar gândul meu era la ceea ce trebuie să fac când se termină imediat adunarea, pentru că mi-ai dat niște sarcini de făcut și trebuie să le fac. Și mă gândeam la alea. Și în momentul când m-am gândit la alea, n-am mai ținut cont de ceea ce spun în rugăciune. Se întâmplă câteodată, dragii mei. Se întâmplă. Și nu e bine. Nu e bine. Acum vă rog să luați aminte, să fiți atenți la ceea ce voi citi în această zi. Articolul acesta pe care vreau să vi-l citesc se intitulează De vorbă cu Dumnezeu. Fiți atenți toți. Da? Toți. Avem ceva de învățat în această dimineață. Atenție. Tatăl nostru care ești în cer. Da. De ce mă întrerupi? Nu vezi că mă rog? Bine, dar m-ai chemat. Cum adică te-am chemat? Ce vrei să spui? M-ai chemat. Ai spus: Tatăl nostru care ești în ceruri. Iată-mă, sunt aici. La ce te gândești acum? La nimic. Am vrut doar să spun o rugăciune. Îmi place să spun Tatăl nostru. Întotdeauna mă simt bine după aceea, ca și cum mi-aș fi îndeplinit o datorie. Bine. Atunci continuă. Sfințească-se numele Tău. Stai. Ce vrei să spui din aceasta? Prin ce? Prin sfințească-se numele Tău. O, nu știu ce înseamnă. De unde să știu? Face parte din rugăciune. Chiar așa. Ce înseamnă? Înseamnă fi onorat, cinstit, făcut sfânt. Are sens. Niciodată nu m-am gândit ce ar putea să însemne acest sfințească-se. Acum trebuie să continui. Mă lași? Da. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Chiar crezi ce ai spus? Bineînțeles. De ce nu? Bine, și atunci, ce faci cu privire la lucrul acesta? Cum adică ce fac? Păi ce aș putea face? Nu fac nimic. Mă gândesc doar că ar fi minunat dacă Tu ai deține controlul peste toate lucrurile, mari și mici, de aici, de pe pământ, așa cum, fără îndoială, deții controlul acolo sus la Tine, în ceruri. Deții eu controlul peste viața Ta? Peste viața mea? Ei bine, eu merg la biserică. Nu asta te-am întrebat, spune Dumnezeu. Ce poți să spui despre poftele firii pământești cu care te lupți? Ce faci cu temperamentul tău, mai ales când, cum spui tu, te calcă cineva pe bătătură? Știi prea bine că asta este una dintre problemele tale. Și amintește-ți ce fel de cărți citești, ce programe TV urmărești și mai departe. Oprește-te. Te rog să nu mă critici. Nu sunt un nimic mai rău decât ceilalți din biserică. Oh, iartă-mă, te rog. Credeam că tu te rogi ca voia mea să se facă pe pământ, precum se face în cer. Iar aceasta nu se poate realiza
decât dacă începe cu cei care se roagă pentru lucrul acesta. Adică cu tine. Bine, bine, recunosc că am unele cusururi în viața mea și pentru că tu ai menționat câteva dintre ele, mă gândesc că aș mai putea adăuga câteva. Cred și eu că ai putea adăuga câteva la ele. Știi? Adevărul e că nu m-am prea gândit la ele până acum. Dar mi-ar plăcea să mă las de unele obiceiuri rele. Și așa treptat aș fi într-adevăr un om liber. Bine. Acum ești pe drumul cel bun. Vom lucra împreună. Tu și cu mine. Nici nu bănuiești câte biruințe o să avem împreună. Mă bucur pentru tine. Ascultă, Doamne, acum chiar că trebuie să închei rugăciunea. Îmi dai voie? Da. Rugăciunea aceasta mi-a luat mai mult timp ca de obicei. Și el continuă. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi. Îl întrerupe Dumnezeu. Rugăciunea este un lucru periculos. Poți sfârși în a fi complet schimbat. Știi asta, nu așa? Tocmai asta vreau eu să alegi tu pentru viața ta. M-ai chemat și iată-mă sunt aici. Acum e prea târziu să te oprești. Continuă să rugăciunea. Mergi mai departe. Mi-e frică. Frică? De ce ți-e frică? Pentru că știu deja ce ne vei spune. Hai, pune-mă la încercare și hai să vezi. Și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Ce se întâmplă între tine și Oana? Vezi? Am știut. Am știut că o să-mi amintești de ea. Doamne, Oana împrăștie numai minciuni despre mine. Și nici până în ziua de astăzi nu mi-a plătit datoria. Mi-am promis solemn să o pun la punct odată pentru totdeauna. Dragul meu, dar rugăciunea ta cum a fost? Cum te-ai rugat? Nu asta am vrut să spun. Bine, cel puțin e sincer. Dar cred că nu este deloc ușor să porți povara amărăciunii în inima ta. Nu-mi pasă. Cel puțin mă voi simți mai bine după ce mă voi răzbuna pe ea. Planul este gata, până în cele mai mici amănunte. O să-i pară rău de absolut tot ceea ce mi-a făcut. Te înșel, dragul meu. Nu te vei simți deloc mai bine, ci va fi mai rău. Răzbunarea doar pare dulce. Gândește-te numai cât de nefericit ești deja. Dar știi ceva? Eu pot schimba totul. Tu poți schimba totul? Cum? Iartă-o pe Ioana și atunci și eu te iert pe tine. Ura și păcatul vor rămânea problema Oanei după aceea, nu a ta. S-ar putea să pierzi banii aceia cu care ai spus că ți este datoare. Dar cel puțin vei avea pace în inima ta. Dar, Doamne, nu pot să o iert. Atunci îmi pare rău. Nici eu nu te pot ierta pe tine. Bine, ai dreptate. Mai mult decât să mă răzbun pe Oana, vreau să am pace în inimă. Bine, o iert. Ajută să găsească și ea calea cea dreaptă în viață. Doamne, știu că se simte mizerabil acum. Și orice aș face, și oricine ar face ca ea s-ar simți la fel. Într-un fel sau altul, te rog, arată-i și ei calea. Foarte bine. Minunat. Cum te simți acum? Bine. Chiar foarte bine. Știi? Cred că de seară nu voi mai merge la culcare atât de încordat ca de obicei. Parcă nici nu mai sunt atât de obosit. Da, dar nu ți-ai terminat rugăciunea. Continuă. Ai dreptate. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Bine,
am să fac și asta. Numai nu te pune singur în locul unde poți fi ispitit. Ce vrei să spui cu asta? Schimbă-ți prietenii. Renunță să mai mergi în locurile în care ai mers până acum. Nu te mai uita la filme murdare. Nu mai asculta discuții păcătoase. Nu te mai pune în situații îndoielnice. Unii din prietenii tăi au deja o influență mult prea mare și prea rea asupra ta. Vor să te implice în lucruri incorrecte. Nu te lăsa păcălit de ei. Te mint ca să se distreze pe seama ta. Dar în cele din urmă, prietenia cu ei, să știi că te va ruina. Și încă ceva. Nu face din mine țapul tău ispășitor. Nu înțeleg. Ce vrei să spui cu asta? Înțelegi prea bine. Așa procedezi mereu. Te bagi în probleme și apoi fugi la mine. Doamne, ajută-mă să ies din încurcătura asta și îți promit că nu mai fac alte prostii. Ți-aduce aminte de câte ori te-ai târguit cu mine? Da, Doamne. Îmi aduc aminte și mi-e rușine. Îmi pare rău. Te rog să mă ierți. Te iert. Mergi mai departe. Continuă slăbăciunea. Căci a ta este împărăția și puterea și slava în veci. Știi tu, dragul meu, ce mi-ar aduce slavă? Ce m-ar face cu adevărat bucuros? Nu știu, Doamne, dar vreau să știu. Vreau să-ți găsești plăcere în mine. Văd cât de mizerabilă a fost viața mea până acum. Dar vreau atât de mult să fiu unul dintre urmașii tăi. Iată și răspunsul la întrebarea mea. Da? Da. Asta mi-aduce mie slavă. Să am oameni ca tine pe pământ care să mă iubească și care să caute zilnic să facă voia mea în viețile lor. Doamne, abia aștept să văd ce poți face Tu din mine. Facă-se voia Ta de acum înainte și în viața mea. Amin. Amin. Spune Dumnezeu. Amin. Ajută-mă, Doamne. Amin. Așa să fie. Dragii mei, ce s-ar întâmpla dacă într-o seară sau într-o dimineață sau într-o zi, la amiază, când venim de la munca câmpului și ne retragem pentru câteva minute într-o cameră unde să fie numai noi și Dumnezeu. Și în momentul în care ne plecăm să spunem câteva cuvinte în rugăciunii Domnului, dintr-o dată să auzim o voce care ne întrerupe și vrea să aibă conversație cu noi. Ne-am speriat? Normal că te-ai speriat. Să auzi o voce, să spui, Doamne, Tatăl meu care ești în cer. Da, dragul meu, sunt aici. Doamne, dar ce sunt? Dar ce faci? Cu ce fac? Fac o rugăciune. Dar m-ai chemat, sunt aici. În repetate rânduri, atunci când am venit la Casa Domnului și atunci când am citit anumite cărți și am făcut anumite studii, am învățat un lucru prețios, anume că rugăciunea este ce? Ceva ce spunem în mod mecanic, așa citim de pe foaie sau învățăm. O soră la Botoșani, bine, era și bătrână, dar avea săraca o foaie hârtie și la timpul de rugăciune se ruga atât de frumos. Și noi toți eram cu ochii închiși. Și se ruga frumos și eu mă gândeam în sinea mea, Doamne, ce frumos se roagă sora. La un moment dat greșește o frază și spune, o, Doamne, nu asta trebuia, că am sărit în rând. Atunci noi le-am speriat. Păi ce se întâmplă? Și am deschis ochii și m-am uitat. Sora avea o foaie așa în față. Și în loc să încercați pe rândul respectiv, a sărit peste el, așa și spune, nu, ăsta, am greșit, ăla trebuia. Rugăciunea autentică, rugăciunea adevărată este conversația inimii noastre cu Dumnezeu. Adevărat sau nu? Dumnezeu este Duh, spune Domnul Iisus. Și cine se închine Lui, trebuie să închine în Duh și în adevăr. Conversația inimii mele cu Dumnezeu. Atunci când închizi ochii, să nu te mai intereseze cel din stânga, cel din dreapta. Nu. Ai închis ochii și ești conștient că stai în prezența
m-a întrebat, a făcut o afirmație așa, rugându-se un frate în adunare și țipând cât putea de tare. Îmi dă fratele așa un pot și spune, frate, ce zici? Putere. Asta e putere, să urli în adunare. Și pe muntele Carmel au fost slujitorii lui Bar care urlau ca nebunii. Dar nu s-a întâmplat nimic. Omul lui Dumnezeu și-a ridicat glasul și în conversația aceea cu Dumnezeu a spus câteva cuvinte și apoi s-a coborât focul din cer. Să spunem că a stat de vorbă cu fratele Ion. Și mă întâlnesc cu el și stau de vorbă cu el. Și între mine și fratele Ion e jumate de metru distanță. Sau un metru, hai un metru. Și la un moment dat îmi se spun fratele Ion. Frate Ioane, ce mai faci? Cum mai nu știu? E adevărat că sunt frați care au probleme cu auzul și trebuie să strici tare, dar cum să simte? Băi, vorbește mai încet, că îmi spargi capul. Ce cu tine, mă? Și cu tine. Tată din cer, slăvit să fie numele Tău! Ce strigi așa, Doamne? Păi m-a învățat unul că asta e puterea. Asta e puterea în rugăciune? Un frate s-a umflat vel aici așa și abia și a zis, băi, lasă-mă încet că faci infart. Și a ajuns la spital. Nu e asta puterea în rugăciune. Nu e asta puterea. Nu. Cine vă spune că asta e puterea în rugăciune, trimiteți-l să mă citească în Scriptură. În fapte, citim că și-au ridicat împreună glasul și au strigat către Dumnezeu. N-au urlat. S-au rugat lui Dumnezeu. Poți să spui câteva cuvinte, o voce înceată, să înalți o rugăciune înaintea Domnului și o rugăciune aceea, cei care sunt lângă tine să vadă puterea. Puterea care cercetează, puterea care îți vorbește, puterea care îți spune, te înfioară și o simți că rugăciunea aceea este făcută în curăție inimă și în puterea Duhului Sfânt. Să învățăm cum să ne rugăm și cum să ne rugăm în așa fel încât Dumnezeu să asculte